Și următor făcându-te lui Hristos, cel ce s-a răstignit pentru toți oamenii, cu lacrimi te-ai rugat pentru cei ce se chinuiesc în iad, pentru cei vii și pentru cei ce vor mai veni pe lume. Nu ne lipsi nici pe noi de această dragoste a ta, căci în groapa greșelilor aflându-ne, cerem solirea ta înaintea lui Dumnezeu și cu străpungere strigăm. Preacuvioase, Maici, iubiți credincioși, e minunat că cuvântul de învățătură l-ați rânduit la noi în țară foarte puține locuri. Este rânduit ca după Sfânta Evanghelie, după citirea Sfintei Evanghelii, să se țină cuvântul de învățătură. Locul în care, de fapt, este cel mai potrivit ca să se ia aminte la cuvântul lui Dumnezeu care se rostește prin gura diaconului sau a preotului atunci când slujește Sfânta Liturghie. Diaconul cere preotului sau episcopului prin rugăciune, o rugăciune ca să se facă pentru el. Cuvântul pe care îl rostește din Sfânta Evanghelie să fie un cuvânt cu putere multă. Este tocmai ceea ce am auzit noi și în Apostol citindu-se astăzi. Cuvântul care este asemănat cu sămânța cea roditoare pe care Dumnezeu o dă ca să rodească și să fie mult. Dorim ca și cuvântul pe care noi rostim să-l auzim să devină și el roditor în viața noastră. Și ca să fie roditor trebuie să fie cu putere multă. Puterea aceasta multă înseamnă de fapt atât auzirea cuvântului cât și primirea lui în inima noastră. Odată cu primirea lui în inima noastră, el să devine roditor, să devină lucrător în viața noastră. Să se vadă că acest cuvânt pe care noi îl auzim în biserică, în fiecare duminică, să fie prezent și în celelalte zile peste săptămână, până duminica viitoare. Pentru că duminica viitoare
când vom participa la Sfânta Liturghie, vom auzi un alt cuvânt pe care Dumnezeu ne-l va rosti nouă și pe care va trebui mai apoi, în celelalte zile, să-l întrupăm în viața noastră, să-l însușim, să devină noi înșine cuvântul lui Dumnezeu. Cuvânt cu putere multă, întâlnind că Domnul Hristos l-a avut în timpul cât propovăduia Evanghelia despre împărăția lui Dumnezeu. Așa îl găsim pe Domnul Hristos în fața lacului Genizaret sau Marea Tiberiadei, când Domnul Hristos vorbește mulțimii. Să știți că pe mine m-a minunat întotdeauna, dar întotdeauna, când am ajuns citind în Evanghelie această căutare a oamenilor, această alergare a oamenilor după Domnul Hristos ca să audă cuvânt din gura Lui. Și nu au fost puțini. Lângă Marea Tiberiadei, care se amintește în această Evanghelie de astăzi, este și Muntele Fericirilor, acolo în Galileea, unde citim că mulțime multă din toate cetățile, din Samaria, din Galileea, din Iudeea, de dincolo de Iordan, foarte multă mergeau să asculte cuvântul acestui învățător, așa cum ei îl considerau. Mă minunez de fiecare dată pentru că mă gândesc ce făcea pe acești oameni să lase totul și să meargă să-l asculte pe acest învățător. Evanghelia de astăzi ne arată că această cuvântare pe care Domnul Hristos o ținea mulțimilor era o cuvântare care punea pe oameni în mișcare. Nu era oarecare informație cu care oamenii erau obișnuiți, care rămânea la nivelul minții și apoi își vedeau mai departe de treburile lor. Ce era o informație, dacă vreți, care făcea pe oameni ca a doua zi, dis de dimineață, să meargă și să se intereseze unde este acest Iisus din Nazaret. Să ne gândim numai la cei 5.000 de oameni, în afară de femei și de copii, 5.000 de bărbați, care au mers în pustie să-L asculte pe Domnul Hristos. În pustie! Nu în oraș! Nu așa cum venim noi în biserică cu mașina frumos, liniștit, la o vreme potrivită, nu prea cu multă osteneală. Și nu mulți, nu 5.000 de bărbați. Puțin. Din mulți care ar putea să fie astăzi la cuvântul lui Dumnezeu. Cât de minunat e să te gândești cum au trăit oamenii aceia, cu ce posibilități, ce au avut la îndemână să meargă în pustie și să asculte pe cineva care vorbește. E adevărat că s-a săvârșit și o minune mai târziu. Dar oamenii n-au stat pentru minunea aceea. Oamenii au venit să-L asculte, să primească învățătură. Învățătură de care erau însetați. De aceea noi ne rugăm ca să avem această putere în cuvântul pe care îl rostim. Ca acest cuvânt să nu fie un cuvânt nelucrător,
Se spune în cartea profetului Osea că Dumnezeu îi spune profetului, spune poporului, că voi trimite foamete pe pământ, dar nu foamete de pâine și nu foamete de apă. Adică, nu cele trebuincioase trupului, ci foamete de cuvântul lui Dumnezeu. Și aceasta pentru că oamenii nu-L mai căutau pe Dumnezeu în vremea aceea. Și atunci când am citit, m-am minunat la fel și m-am gândit, Doamne, ce bine e că eu nu trăiesc în vremea aceea. Pentru că noi astăzi avem cuvântul lui Dumnezeu. Și dacă nu găsim un om care să ne vorbească despre Dumnezeu, avem Sfânta Scriptură. Și toți avem posibilitatea să fie a noastră. Pentru că a fost o vreme când oamenii nu aveau Sfânta Scriptură și poate ea se găsea numai în biserică sau la foarte puțini oameni. Și astăzi avem Scriptura care stă în pangarele noastre în biserică fără măcar să o deschidem, fără măcar să ne uităm cât costă, să zic așa. Adică înțelegem că toți avem posibilitatea să avem în casa noastră o Sfântă Scriptură în care este Cuvântul lui Dumnezeu. Ba mai mult am zis noi în țară, în România, spuneam atunci când am citit, avem atâtea biserici, atâtea mănăstiri și pe vremea aceea aveam și duhovnici buni. Mai trăiau părinții care au plecat la Domnul. Și nu puteam să înțeleg ce înseamnă aceasta foame de cuvântul lui Dumnezeu. Adică să nu-ți vorbească Dumnezeu. Să nu înțelegi că ceea ce găsești în Scriptură, ceea ce auzi în biserică, este cuvântul lui Dumnezeu. Ceea ce auzi de la duhovnicul tău, este cuvântul lui Dumnezeu. Însă a rânduit Dumnezeu în așa fel încât să mă smerească. Pentru că cred că m-am mândrit totuși cu gândul când am zis că ce bine că n-am trăit atunci. Și am citit mai departe într-o carte duhovnicească despre cuviosul Pimen cel Mare. Și a venit mulțimea la cuviosul Pimen cel Mare să ceară cuvânt de mântuire, cuvânt de învățătură. Și s-a dus ucenicul la cuvios și a mijlocit pentru acea mulțime. Și cuviosul i-a zis, spune oamenilor că nu este cuvânt. Ucenicul n-a fost mulțumit, dar trebuie să asculte. S-a dus în fața oamenilor și le-a spus, cuviosul zice că astăzi nu este cuvânt. Și oamenii n-au înțeles, au fost chiar mâhniți și l-au rugat din nou, du-te și mai roagă-l odată, poate ne spune totuși ceva. Și s-a dus din nou ucenicul și l-a rugat pe părintele său să aibă milă și să spună un cuvânt mulțimii, pentru că au venit de departe și așteaptă acest cuvânt. Și cuviosul a repetat din nou, astăzi nu este cuvânt. Și ucenicul a întrebat, dar ce vrea să însemne aceasta? Și cuviosul a zis, de mult Dumnezeu dădea cuvânt oamenilor săi ca să poată să spună celor care trebuiau să asculte. Și Dumnezeu dădea cuvânt pentru că oamenii aceia care căutau cuvântul doreau să-L împlinească. Astăzi nu mai este cuvânt pentru că oamenii nu-L mai trăiesc. Și am înțeles oamenii
Că tot ceea ce trebuie, ceea ce au învățat până atunci, tot ceea ce știau ei despre Dumnezeu, despre viața creștină, trebuia să fie cu mai multă atenție, să vadă dacă ei într-adevăr trăiesc ceea ce știu. Era rânduială în pustie ca cel care venea să devină monah, să devină călugăr. Mergea la un părinte pe care îl întâlnea acolo în pustie și cerea cuvânt mântuitor, cuvânt prin care să se mântuiască, spuneau ei. Spune-m cuvânt prin care să mă mântuiesc. Adică cuvântul pe care eu să-l trăiesc și prin viața pe care o voi duce aici să fie mântuirea mea. Și primeau cuvântul. De exemplu, du-te și stai în chilie, în camera unde viețuiești, roagă-te cât poți de mult, când ți-e foame, mănâncă, când ți-e greu, culcă-te, când ți-e somn, culcă-te, dar nu părăsi chilia. Cât de simplu, parcă nimic teologic, nimic dumnezeiesc. Cel mai simplu, cel mai la îndemână. Însă era cuvântul pe care trebuia împlinit. Pentru că înaintarea și pregătirea pentru a primi alt cuvânt era nevoie de a trăi cuvântul primit întâi. Apoi, după ce își dădeau seama că a devenit viața lor aceasta, devenea firea lor, felul lor de a viețui, mergeau din nou la cuviosul și cereau alt cuvânt. Și cuviosul dădea un alt cuvânt ce trebuia să facă mai departe. Cred că cam în felul acesta, iubiți credincioși, erau și oamenii aceia din Galileea care îl căutau pe Domnul Hristos de dimineață, pentru că îl întâlnim și pe Petru și pe ceilalți viitor doi apostoli, ucenici ai Domnului Hristos, Iacob și Ioan, fiii lui Zevedeu, care acum își curățau mrejele pentru că toată noaptea s-au trudit să prindă pește și a fost în zadar. Își pregăteau uneltele pentru poate noaptea următoare, cu nădejde că vor avea mai mult spor. Pentru că acum aproape că n-au avut deloc. E dezamăgitor să muncești o noapte întreagă și după atâta efort depus, după atâta muncă, să constați că totul a fost în zadar. Adică ne putem da seama cam așezarea sufletească acestor ucenici și a lui Petru, pentru că el este pomenit și cu numele în această pericopă evanghelică, pentru că lui Petru i s-a cerut de către Domnul Hristos să fie lăsat să intre în barca lui ca să poată să vorbească mulțimii. Mulțimii foarte multe. O mulțime pe care putea să-l audă. De aceea Domnul Hristos a vrut să se îndepărteze un pic de țărm, ca să poată să fie auzit de toți oamenii. Arătând prin aceasta că toți oamenii trebuie să fie ascultători față de Dumnezeu. Petru pare să că a avut o inimă bună. Era un om simplu, de mulțime. Nu era un om ales. El devine mai târziu un om ales de Dumnezeu. Însă el a fost un om oarecare.
care își îi dă învățătorului barca ca să poată să vorbească mulțimii. Ce l-a interesat pe el după acest eșec să mai stea, să mai și asculte? După un eșec, omul este deznădăjduit, n-are chef de nimic, nu mai vrea să mai asculte pe nimeni, simte nevoia și după atâta osteneală să se retragă, să se odihnească. Această atitudine a lui Petru arată starea lui sufletească pe care Domnul Hristos o cunoștea și s-a folosit de așezarea lui Petru. Nu numai să vorbească mulțimilor, iubiți credincioși, ci să-l aleagă mai târziu pe Petru. Pentru că Petru, la cuvântul pe care l-a auzit, nu ne spune Evanghelistul Luca ce a zis Domnul Hristos. Ar fi fost interesant să știm și noi ce a vorbit Domnul Hristos mulțimii. Ce putea să spună cât mulțimea să fie atât de însetată după cuvânt? Nu avem. Poate că e bine așa. Dacă am fi avut, iubiți credincioși, înțelegem că omul când are, după un timp, un lucru prețios, după un timp, începe să-i devină un obiect obișnuit și nu mai prețuiește. Dar atunci când nu-l are și îl dorește, este tot timpul într-o continuă căutare. Și cred că Dumnezeu a vrut ca noi să căutăm acest cuvânt care ne lipsește din cuvântarea Domnului Hristos. Cuvânt pe care Dumnezeu a rezervat ca să ne-l spună nouă. Și ne-l spune ori de câte ori suntem dispuși să-l ascultăm. Pentru că cei care au primit cuvântul au fost oamenii care îl ascultă. Însă să știți că noi ne surprindem de cele mai multe ori că îi vorbim lui Dumnezeu și foarte puțin îi dăm timp lui Dumnezeu ca El să ne vorbească și noi să ascultăm. Chiar și în rugăciuni, când rostim rugăciuni, noi suntem cei care tot timpul vorbim. Și vorbim și cu mintea și cu gura. Și când citim rugăciunile cu gura, mintea vorbește altceva, poate. Inima vorbește altceva. Trupul nostru vorbește altceva. Că e ostenit, că e obosit, că-l doare spate, că-l dor genunchii. Trupul vorbește în felul lui. Și după ce terminăm de vorbit, prin toate ale noastre, vorbim mai departe, nu către Dumnezeu, către lumea aceasta. Și nu avem timp, trebuie să recunoaștem. Nu lăsăm timp ca Dumnezeu să ne vorbească. Ori tocmai această lipsă a cuvântului din Evanghelie, din cuvântarea Domnului Hristos, este pentru ca noi să lăsăm pe Dumnezeu să ne vorbească. Făceți-vă program rânduial, așa cum aveți, pentru rugăciune, să rostiți rugăciuni și timp, măcar 5 minute după rugăciune, să lăsați ca și Dumnezeu să vă vorbească. Și Dumnezeu ne vorbește ceea ce a vorbit mulțimii. Adică, ceea ce trebuie să știm. N-a vorbit mulțimii ceea ce ei știau, ci a vorbit ceea ce trebuiau să știe. Și așa ne vorbește și nouă astăzi Dumnezeu. Pentru că să știți, iubiți credincioși, noi suntem mult mai privilegiați decât oameni din vremea aceea. Chiar dacă îl vedeau pe Domnul Hristos trupește, ei îl vedeau ca un învățător, un om deosebit, un om cu putere multă în cuvânt, un om care are dar de la Dumnezeu,
un om care poate să facă minuni. Un om prin care recunoșteau că Dumnezeu îi cercetează. Dar totuși un om deosebit. Ori noi avem în fiecare duminică la Sfânta Liturghie pe Dumnezeu în fața noastră. Este pe Sfânta Masă, imediat. Hristos este imediat în mijlocul nostru și înaintea noastră, prin Sfânta Împărtășanie. Este mai mult decât era Hristos atunci, în fața lor, în corabia lui, în barca lui Petru, în fața mulțimii din Galileea. E mult mai mult astăzi Hristos înaintea noastră și în mijlocul nostru. Pentru că atunci Hristos încă era cu trupul neslăvit. Trupul care trebuia să pătimească, care trebuia să moară, care trebuia să învieze. Ori noi acest trup îl avem acum, în Sfânta Liturghie. Și noi stăm în fața Lui și privim acest cuvânt, iată, înainte ca să-L primim pe El. Dumnezeul cel adevărat, primim cuvântul, care este această parte a liturghiei de început și în care este așezat și acest cuvânt de învățătură după Sfânta Evanghelie. Oamenii au rămas la cuvânt, oamenii au rămas la această minune pe vremea aceea de a vedea atâta pește prins, doar că a zis acest om minunat, aruncați mreaja în dreapta corabie și veți prinde pește. Și că Petru, ascultând de Dumnezeu, a văzut minunea. Oamenii aceia au rămas doar la atât. Însă noi suntem mult mai favorizați. Suntem binecuvântați, să zic așa, un cuvânt al Bisericii. Pentru că noi ascultăm cuvântul lui Dumnezeu prin tot ceea ce se cântă la strană, prin cuvântul din apostol, cuvântul din Sfânta Evanghelie, cuvântul de învățătură al preotului care îl rostește și mai mult decât atât. Nu avem doar peștele, ci avem pe însuși Dumnezeu în mijlocul nostru. De aceea, iubiți credincioși, noi trebuie să alergăm mai mult și de fiecare dată. Pentru că altfel, nu știu cum vom da noi răspuns înaintea lui Dumnezeu față de oamenii care au făcut ceea ce noi poate facem mult mai greu, nu pentru că, că nu avem cum, ci pentru că noi am devenit foarte greoi. Și este de neînțeles. Puneți-vă și dumneavoastră întrebarea aceasta, nu numai noi preoți, și dumneavoastră credincioși, toți trebuie să ne întrebăm. Cum este posibil, după 2000 de ani de creștinism, să nu fim noi mai răvnitori decât oamenii din vremea aceea? Am fost într-un an, în 98, pentru prima dată în Ucraina, și ce am văzut acolo m-a minunat. Cum se zice, am rămas cu gură cască. Era după masă, într-o zi, oarecare. Era spre timpul vecernii. Pe la ora 5 după masă, cred că începea vecernia. Și noi eram câțiva părinți în oraș, să vizităm orașul și eram pe jos. Nu ne depărtam foarte mult de Mănăstirea Lavra Peșterilor din Kiev. Pentru că nu cunoșteam orașul și ne era frică să nu ne rătăcim. Însă, dintr-o dată am auzit clopotele mănăstirii care se trăgeau pentru slujba de după masă, pentru vecernie. Și când am auzit clopotele, am zis, hai să ne mai plimbăm un pic, nu foarte departe și nu mult, ca să ajungem și noi la vecernie. Însă ce am văzut, nu pot să... nu-mi trece, să zic așa.
ce am putut să văd atunci. Mulțimea din oraș, când au auzit clopotele că se trage pentru vecernie, a început să alerge cu pas grăbit, pur și simplu ca și când ar fi alergat, puțin spus pas grăbit. Toți au început să alerge. Noi am crezut la un moment dat că e un semnal din acesta de pericol și că oamenii fug să se adăpostească. Însă spre rușinea și surprinderea noastră a fost că atunci când noi am ajuns la mănăstire să fim la vecernie, toată mulțimea aceea care alerga era în biserică. Era la rugăciune, era la vecernie. La vecernie, nu la o liturghie unde este Hristos în mijlocul nostru și cu care noi ne unim împărtășindu-ne cu El. La o slujbă de seară, la vecernie. Era arhiplină biserica și vă închipuiți, vă dați seama că bisericilor nu sunt atât de micuțe ca acestea. Sunt mari, bălșoaie, pentru că toate sunt în stilul acela rusesc. Erau arhipline. Noi n-am putut să intrăm în biserică. Am stat afară, dincolo de ușile bisericii. Vroiam măcar să vedem. Erau preoții toți aici în fața altarului, plin peste tot. Ce? Niciun, măcar un singur loc unde să stai tu ca să poți să intri. Nici nu puteai să înaintezi în biserică. Era plină și toată lumea era angajată la slujbă. O slujbă de vecernie. Și după ce s-a terminat vecernia, toată lumea a plecat acasă și noi am rămas acolo la mănăstire, pentru că acolo eram și găzduiți. Cam cred că în felul acesta pot să înțeleg că erau oamenii din vremea aceea când Domnul Hristos le propovăduia. Și era la început, nu era așa foarte cunoscut, pentru că era după botez, imediat, când Domnul vine și spune lui Petru, de acum vei fi pescar de oameni. Adică, un om simplu, un om obișnuit, un om oarecare, când îl descoperă pe Dumnezeu, că Petru l-a descoperit pe Dumnezeu atunci, în corabia lui, un om neînsemnat în fața lumii, pentru că înaintea lui Dumnezeu toți suntem la fel. Să nu credeți că un episcop e mai important înaintea lui Dumnezeu decât un copil mic sau un om care mătură strada. Sau eu ca preot sunt mai important decât oricine dintre dumneavoastră înaintea lui Dumnezeu. Suntem la fel, egal. Am băgat de seamă că și nemțești egal, tot egal se zice. Venind aici pentru această sărbătoare de astăzi, în aeroport am auzit vorbindu-se nemțește și am auzit egal și am înțeles și eu un cuvânt atunci și mi-am dat seama că înseamnă, e tot așa, e la fel. Suntem egal înaintea lui Dumnezeu, de cred că mă înțelege asta și un român și un neamț când zic egal înaintea lui Dumnezeu. Toți suntem la fel, noi facem diferența între noi, societatea aceasta e făcută așa, că să facă diferența de Dumnezeu, nu face nicio diferență. Așa încât înțelegem că atunci când omul îl descoperă pe Dumnezeu, devine un învățător. Devine un alt Dumnezeu în locul lui Dumnezeu, în lumea aceasta, prin care Dumnezeu poate să lucreze, pentru ca toți oamenii să-L descopere pe Dumnezeu. Aceasta a fost ceea ce spunea Domnul Hristos lui Petru, te voi face pescar de oameni. Adică, acum te pescuiesc pe tine și ceea ce fac eu cu tine va trebui să faci și tu mai departe în lumea aceasta. Petru a avut o atitudine de uimire, spun unii părinți, de frică. Și Evanghelia, după Luca, spune că Petru de frică i-a zis Domnul Hristos, ieși de la mine, Doamne, că sunt un păcătos. V-ați gândit vreodată, dacă ați avea această atitudine, să-L întâlniți pe Dumnezeu și să-I spuneți,
Pleacă de la mine, Doamne, că nu sunt vrednic să iei aminte spre mine. Oare n-am avea atitudinea mai degrabă, Doamne, uite-te la mine întâi, ascultă-mă pe mine întâi, eu am nevoie mai întâi să fiu ajutat. Am avea această atitudine, iubiți credincioși, însă o atitudine de aceasta comodă, pentru că observ că noi nu avem această atitudine de a-L acapăra pe Dumnezeu atunci când e momentul să ne împărtășim. Am fost pe muntele Taborului, la schimbarea la față, știți, acolo Petru a spus din nou, Doamne, de frică, de uimire, ce bine este să fim aici, să rămânem aici. Când am fost într-un an, mai țin de geam, pe muntele Taborului și a venit momentul împărtășirii, era în curtea mănăstirii, de pe Tabor, curtea arhiplină, ca să pot să fiu aproape de Sfântul Altar, în timpul, înainte să înceapă liturghia, și când am ajuns noi, pe la 12:30 noaptea, miezul nopții, a trebuit să dau un pic din coate ca să fiu cât mai în față. Asta pentru că spusese cineva că dacă vrei să atingi norul de pe muntele Taborului când vine, trebuie să fii lângă altar, pentru că altfel îl poți doar vedea, dar nu și atinge. Și am vrut să și ating norul. Și atunci mi-am făcut locul coatele și am ajuns mai în față. Însă, în anul acela, toți oamenii au putut să atingă norul, pentru că norul a fost în toată curtea, nu numai în fața Sfântului Altar. Așa a rânduit Dumnezeu. Poate și eu să mă smeresc. Că dacă stăteam frumușel, smerit, când am ajuns în curte și s-a scurs slujba, ar fi fost la fel, așa cum am stat în fața altarului. Însă, cine poate să înțeleagă judecățile lui Dumnezeu? Și Dumnezeu smerește atât de minunat, încât smerenia lui Dumnezeu nu te distruge, cum te smeresc oamenii care te distrug, ci smerenia lui Dumnezeu te înalță. Și în momentul împărtășirii, asta vreau să spun, când au început preoții să cheme credincioșii la împărtășanie, am crezut că este omor, pentru ca să ajungă omul să se împărtășească. Sigur că nu această atitudine, nu? Aceasta vreau să o propovăduiesc. Nu asta vreau să încurajez, ci râvna și dragostea, dorința aceea de a te uni cu Hristos, pentru că El este în mijlocul nostru. Și El vine de fiecare dată. Asta este minunat. Sigur că noi ne cercetăm, iubiți credincioși, prin aceste atitudini ale celor care au această râvnă către Dumnezeu. Ne cercetăm să vedem cum stă râvna noastră, cum este căutarea noastră, dacă noi, într-adevăr, L-am găsit pe Dumnezeu, sau încă mai suntem de a-L căuta. Petru ne arată că El L-a găsit. Și pentru că găsindu-L și s-a smerit înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu L-a înălțat. Frumos, într-o poezie, Maica Teodosia Lațcu amintește de întâlnirea aceasta, de starea lui Petru și întâlnirea dintre el cu Domnul Hristos și spune atât de minunat că Petru îi zice Domnului Hristos, ieși de la mine, Doamne, că păcătos sunt eu, dar n-ai plecat. Ba încă, cu pasul tău curat, ai încăput tot cerul, sau ai adus tot cerul
în iadul meu spurcat. Aceasta este înălțarea prin smerenie. Că omul când se apropie de Dumnezeu se vede nevrednic. Nu se mai gândește la sine, ci se gândește la Dumnezeu. Și când se gândește la Dumnezeu, se regăsește pe sine. Iubiți credincioși, atât de minunat s-a potrivit anul acesta această Evanghelie a descoperirii lui Dumnezeu. Că Petru nu l-a văzut pe acest învățător ca fiind Dumnezeu. Numai atunci când s-a văzut pe sine mic și s-a smerit înaintea lui prin minunea care a fost înaintea lui, de adevărat, că de multe ori omul trebuie să fie zdruncinat ca să poată să fie pus în mișcare. Este și cinstirea, răzduirea cu viosului Siluan, atonitul, ocrotitorul acestei parohii și comunității de care dumneavoastră faceți parte. La fel un sfânt care și el, după Petru, nu înaintea lui Petru, ci luând exemplul acesta lui Petru, l-a căutat pe Dumnezeu și l-a găsit. Știți că în tinerețile lui își punea această întrebare, dacă există Dumnezeu și unde este Dumnezeu, că dacă este undeva, ar merge să-L caute. La urmă a ajuns la înțelegerea că Dumnezeu este peste tot, oriunde ai fi, este Dumnezeu. Poate că nu știa din psalmul lui David că în tot locul stăpânirii, adică în tot locul din lumea aceasta, omul îl găsește și îl slăvește pe Dumnezeu. L-a găsit pe Dumnezeu, iubiți credincioși, de aceea el a ajuns să se retragă în muntele Athos. Nu s-a retras în Athos ca să-L caute pe Dumnezeu, ci ca să-L trăiască pe Dumnezeu. El este ocrotitorul acestei parohii. Să știți că El nu vă îndeamnă ca învățător să părăsiți Münchenul și să plecați la Athos ca să vă sălășluiți acolo cei care pot să ajungă la muntele Athos. Ci El ne învață că trăirea lui Dumnezeu pe care noi, dacă L-am găsit, să zic așa, cei care L-am găsit sau cei care L-au găsit pe Dumnezeu să vină în casa Lui aici și să-L trăiască în ziua Lui Dumnezeu, adică duminica. Și cei care nu L-au găsit încă să vină aici în casa Lui Dumnezeu, adică duminica, că-L vor găsi, că apoi după ce-L vor găsi să poată să-L trăiască. Și îndemnul acesta vreau să las, că voi pleca zilele următoare, apoi la rosturile mele, în țară, în România, acasă, să-L căutați pe Dumnezeu. Și ori de câte ori simțiți, aveți acest simțământ că parcă s-a ascuns. Știți că și Sfântul Siluan a trăit astfel de stări. El ne învață că Dumnezeu se ascunde, ca noi să avem răbdă mai multă să-L căutăm și să înlăturăm orice piedică, și Oktoberfestul, și plimbarea nu știu unde, și întâlnirea cu nu știu cine, orice, de orice fel ar fi, să înlăturăm astăzi, în ziua Domnului, când noi trebuie să fim în casa lui Dumnezeu. Am participat și o să închei ca să mă mențin prea mult, că nu sunt în România. La o mormântare în sat, o bătrânică la noi în sat, în Șinca Nouă, a plecat la Domnul zile trecute la 96
7 de ani. Era ca o lumânare, o femeie foarte credincioasă, o femeie dintre oamenii cei de demult, cum se zice. E dureros că a rămas numai cuvântul oamenii cei de demult, pentru că normal ar fi fost oamenii de astăzi să fie ca oamenii de demult. Și așa să se meargă mai departe. Nu știu, mă gândesc cu durere cum vor zice cei de după noi, dacă vor zice oamenii de demult sau nu vor mai ști cum să mai spună. Și această bătrânică era foarte firavă, numai piele și os. Așa, dacă bătea un pic vântul, se clătina. Foarte firavă. Dar a fost foarte puternică în credință. Nelipsită de la biserică. Nelipsită de la toate rânduielile care sunt la rugăciune, la Sfânta Împărtășanie. Nu reușea să vină, zicea părintele de acolo din sat, să vină, dacă nu reușea sâmbătă seara, să vină la spovedit, venea duminică mai de dimineață, înaintea începerii slujbei, ca să se spovedească, ca să se poată împărtăși. Vă dați seama că nu dura cum durează de obicei cu noi. Nu mai avea spovedințe duminică de duminică, ce să spună, mai mult degrabă, cred că primea dezlegare de împărtășanie. Dar se dusese o vorbă, se spusese prin sat, de această bătrânică, și anume că de aceea nu moare. Pentru că, uite, în loc să stea acasă să găsească moartea, ea vine la biserică. Și de aceea nu murea, pentru că ea nu era acasă unde căuta moartea, ci era în biserică, unde nu era moartea, ci era viața, unde era Dumnezeu. Și a murit foarte frumos. Așa cum citim noi în sinaxare, că a dormit în pace. Sau cum vedeți poate în filme, că sunt chemați cei din rudenie în jurul muribundului și a rămas bun și apoi lasă capul deoparte, închide ochii și a dormit. Așa a dormit și această femeie. Și mă gândesc că a dormit în felul acesta, pentru că ea, într-adevăr, a căutat viața. Și noi trebuie să învățăm din înaintașii noștri, de la Petru, de la Sfântul Siloan, care a fost un călugăr, poate, și când ajungem la măsura lui, iată, am adus un exemplu și dintre oameni, dintre noi, cei care trăim în cetate, care trăim în lume, se poate trăi cu Dumnezeu dacă noi Îl căutăm pe Dumnezeu. Să-L căutăm, să-I dați timp să vă vorbească Dumnezeu. Și vom fi și noi, împreună cu El, cel care este viața noastră a tuturor și care ne mântuiește. Pentru că scopul vieții noastre, de credincioși, este tocmai mântuirea. Mântuirea înseamnă împreună trăire cu Dumnezeu. Amin. Amin.